Salut! Sunt Laura Laurențiu, bucătar și food blogger la lauralaurențiu.ro și vă spun bun venit în bucătăria mea, unde o să gătesc astăzi un prânz copios, adică cotlete rumenite și suculente, cartofi aurii cu ceapă verde și o salată delicioasă de ardei copți, adică o masă completă cu Cosori Dual Blaze Smart Air Fryer. E cel mai nou ajutor din bucătăria mea și e cu adevărat smart, pentru că am instalat aplicația pe telefonul mobil și îl pot controla cu mare ușurință din smartphone, dar în continuare voi face totul în modul clasic ca să vedeți cât de ușor este de operat. Și chiar dacă toți sunt cu telefonul în mână, hai să vedem și cât e ora. E 13:40, chiar sunt curioasă cât timp îmi va lua gătitul. Ingredientele pe care le voi folosi sunt 2 felii de cotlet de porc cu os, le-am lăsat și un pic de grăsime, în total au 600 de grame. Un cățel de usturoi, o lingură și jumătate de ulei, un amestec de condimente după plac. Eu am folosit sare grunjoasă, piper, chimen măcinat și un strop de paprika, dar puteți personaliza modul de condimentare, 800 de grame de ardei capia, 800 de grame de cartofi, cântăriți cu tot cu coajă, o legătură de ceapă verde, un dressing dulce acrișor pentru salată, cel pe care îl preferați. Să nu mai pierdem timpul. Așadar, în sertarul air fryer-ului aranjez ardeii pe un singur strat. În prealabil i-am spălat și i-am șters bine cu un șerbet de bucătărie. Pornesc acum aparatul, aleg modul de gătire air fry și setez temperatura la 200 de grade, iar timpul de gătire de 15 minute. De fapt, timpul de coacere al ardeilor la air fryer-ul Cosori este de 25 de minute, dar am setat la 15 minute pentru că aparatul mă va avertiza sonor. După trecerea acestui timp, eu îi voi întoarce pe partea opusă și voi seta încă 10 minute. Între timp, mă ocup de carne. Zdrobesc un cățel de usturoi și l-amestec cu o lingură de ulei. Ung bine feliile de carne cu acest ulei aromat, apoi le condimentez copios cu un amestec de condimente pe care l-am făcut cu sare grunjoasă, piper, chimen măcinat și puțină paprika. Dar, repet, puteți condimenta cu ce vă place vouă. Acum las carnea să se odihnească la temperatura bucătăriei, iar în continuare eu o să curăț cartofii. Îi tai cuburi și îi spăl bine. Iată, aparatul mă avertizează că ardeii sunt deja copți pe jumătate, au trecut cele 15 minute și într-adevăr se vede clar că sunt aproape gata, chiar și pe partea care nu a fost expusă direct, pentru că e un aparat cu aer și aerul cald circulă peste tot. Cred că o să-i mai las doar 5 minute și vor fi suficient de copți. Aceste porțiuni de coajă negrită o să dea gustul caracteristic al ardeilor copți, așa cum îi știm cu toții și cum ne plac atât de mult. Exact aceleași setări, air fry, 200 de grade și minute, am spus 5, 6. După încă 6 minute, airfryerul Cosori a emis al doilea semnal sonor. Asta înseamnă că ardeii sunt gata de-a binelea. Îi scot din sertar și îi pun într-un castron adânc pe care îl acopăr cu o farfurie. Aburul care se va forma va ajuta ca pielița ardeilor să se desprindă foarte ușor. Acum pregătesc aparatul pentru frigerea cărnii. Așez în sertar suportul grătar, livrat împreună cu aparatul, aleg funcția steak, care e presetată la 205 grade Celsius și timpul de 8 minute, doar că eu nu-l voi lăsa să funcționeze mai mult de 3 minute, suficient ca să se încingă bine acel suport grătar. Între timp, pun pe plită o oală cu apă în care o să fierb cartofii doar 6-7 minute. Acopăr oala cu capacul și mă întorc la air fryer. Suportul grătar e încins bine, auziți cum sfârâie când așez carnea pe el. Aleg aceeași funcție steak presetată la 205 grade Celsius și îi setez timpul de 12 minute. Între timp, apa pe care am pus-o mai devreme pe plită a dat în clocot. Adaug o linguriță cu vârf de sare și imediat cartofii, pe care îi voi fierbe doar 6-7 minute cât să se frăgezească puțin. Iată, s-a scurs a doua parte a timpului de gătire pentru carne. Arată deja foarte bine, dar parcă mi-ar plăcea un pic mai rumenă.
Pentru asta aleg funcția Broil, presetată la 205 grade și îi setez durata de 3 minute. Oh, da, arată senzațional! Acum transfer imediat carnea pe o farfurie și cât de bine miroase! Apoi o acopăr lejer cu folie și o las deoparte să se odihnească timp de 15 minute. În acest timp, carnea se va frăgezi și va deveni încă și mai suculentă, iar timpul respectiv îl voi folosi ca să termin garnitura de cartofi. Coșul airfryerului Cosori poate fi spălat manual sau la mașina de spălat vase, dar acum nu voi face asta. Chiar îmi va folosi acea puțină grăsime care a rămas în coș de la carne. Scot doar suportul de la bază și șterg bine coșul cu șervete de hârtie de părțile arse, care provin de la acele sucuri dulci din ardei care în timpul coacerii s-au caramelizat. După ce am curățat coșul, pun în acesta cartofii bine scurși de apă. Adaug acum niște rondele de ceapă verde, partea albă și cea verde deschis de la o legătură de ceapă. Adaug doar câteva picături de ulei, doar pentru că nu am avut foarte multă grăsime rămasă de la carne. Amestec, introduc coșul în airfryer și de data asta aleg funcția Fries cu durata de 12 minute și temperatura de 195 de grade Celsius. Între timp, ardei copți s-au răcorit și se curăță chiar foarte ușor. Pe măsură ce le îndepărtez pielița, îi pun într-un castron și le voi adăuga un dressing dulce acrișor. Și mai am timp să toc și cozile de ceapă verde pe care le voi adăuga la cartofi ca să-i înviorez puțin. După 12 minute, cartofii mei sunt aurii și fragezi. Îi transfer imediat într-un vas pentru servire și îi presar cu rondelele de ceapă verde. Și am cam terminat de gătit, nu-i așa? Chiar, cât timp a trecut? E 14:35, deci 55 de minute, timp în care am gătit carnea, cartofii aurii cu ceapă verde și salata de ardei copți, totul la airfryerul Cosori. Cam atât a fost pentru azi, dragilor. În bucătărie nu e pic de fum, doar arome irezistibile care ne fac poftă, așa că în curând o să vă spun la revedere până data viitoare și dacă v-a plăcut rețeta, nu uitați să accesați și varianta scrisă de pe blogul meu, unde veți găsi și lista completă a ingredientelor cu gramajele exacte. Dacă vă va plăcea, vă invit să o distribuiți și prietenilor voștri de pe rețelele de socializare. Și dacă tot am menționat rețelele de socializare, nu uitați că pe mine mă găsiți și pe Facebook, pe Instagram, de curând pe TikTok, iar canalul de YouTube Laura Laurențiu rămâne locul unde revin mereu cu noi rețete și idei delicioase, așa că dacă încă nu v-ați abonat până acum, vă invit să o faceți. Vă mai rețin doar cât să vă arăt cât de bine s-au gătit aceste cotlete. Perfect pătrunse, rumene și suculente. Pe curând!